întrebările o să le pregătim după sesiuni, la sfârșitul acestei sesiuni. În continuare, o să-l rog pe părintele profesor Doru Costache, tot așa, fără o limitare de timp concrete, pentru că avem onoarea să ne vorbiți din diasporă, dintr-un mediu în care noi ieșim atât de puțin și o cunoaștem destul de puțin, în Australia, să își prezinte materialul intitulat Ce presupune slujirea în comunității multietnice. Părintele profesor Doru Costache este lector senior în studii patristice la Sfântul Kiril Coptic, St. Kirill Coptic Orthodox Theological College, o instituție membră a Sydney College of Divinity, Australia. A predat, pentru cei care îl cunoaște mai puțin, între 1995 și 2004 la Universitatea din București, apoi la Sydney College of Divinity din 2005 până astăzi. A participat la programul de știință și ortodoxie în jurul lumii, National Hellenic Research Foundation, Atena, între 2016-2019 și părinte profesor, trebuie să vă fac mărturisirea aceasta că atunci când predau creația, Dumnezeu Creatorul, și fac trimitere la originea și omului și a cosmosului, alături de studiul dumneavoastră cu Raiu și părintele Ică senior, care mi-a fost îndrumător și coordonator de doctorat, vă citesc cu drag și studenții v-au citit cu drag și au ocazia acum să vă vadă și live, sigur, prin intermediul acestei platforme. Este părintele profesor asociat onorific al Departamentului de Studii ale Religiei din Universitatea din Sydney. Cred că lucrul acesta ați și reușit să-l puneți în valoare și vă așteptăm în continuare și cu studii și la revista noastră, care este indexată destul de bine, a Facultății de Teologie Ortodoxă din Alba Iulia. Este îndrumător de doctorate în studii patristice în cadrul Școlii Doctorale Sydney College of Divinity și coordonator al grupului de studiu Cosmologie din cadrul programului Știință și Ortodoxie în jurul lumii, programul citat înainte. Cea mai recentă carte a sa publicată în colaborare este Dreams, Virtue and Divine Knowledge in Early Christian Egypt, Cambridge University Press în 2019. Părinte profesor, încă o dată mulțumiri pentru deschidere, pentru faptul că v-ați dat acordul să participați. Sigur, noi zicem că profesorii trebuie să scrie și să susține conferințe, dar uneori programul este atât și solicitările sunt atât de multe încât facem greu față acestor solicitări. Încă o dată mulțumiri din tot sufletul în numele colegilor mei a Corpului Academic de la Facultatea de Teologie Ortodoxă din Alba Iulia pentru prezența dumneavoastră aici și pentru cei care știu mai puțin, atât părintele Viorel Ioniță, părintele profesor, cât și părintele Doru Costache au adus contribuții esențiale la o carte pe care noi în engleză visam să sune The Future of the Church, dar în românește mai bine a sunat așa Biserica Ortodoxă și provocările viitorului, o carte pe care și prea fericitul a apreciat-o și colectivul științific teologic din țara noastră. Așadar, părinte profesor, bine ați venit în țară, în Alba Iulia, pe această cale și vă dăm cuvântul cu drag, folosindu-vă materialul și toată calitatea academică și omiletică aici la noi în cadrul simpozionului nostru. Vă ascultăm cu drag. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Vă mulțumesc mult, părinte decan. Microfonul vă rog să nu uitați să-l porniți. Adevărat a înviat. Vă mulțumesc mult, părinte decan. Este o mare onoare să fiu aici. Mulțumesc de asemenea Înalt Preasfințitului pentru binecuvântare. Și de asemenea părintelui Răzvan, care a ținut legătura cu mine în ultima perioadă. Într-adevăr pot să spun că sunt acasă, poate nu în România, dar la Alba Iulia mă simt acasă, dată fiind cooperarea din ultima vreme și vă sunt recunoscător pentru faptul că mă asociați activităților Sfinției voastre, Părinte Decan, și ale colegiului profesoral. Sunt de asemenea onorat să vorbesc după părintele profesor Ioniță, care mi-a fost profesor la București, la Facultatea de Teologie. Erau ani tulburi dintre regimuri și am avut ocazia de a audia cursurile părintelui profesor,
rămâne unul dintre cei mai dragi profesori pe care i-am avut în acea perioadă. Acum, aș dori să vă prezint paginile pe care le-am pregătit, pentru că n-am avut ocazia. Perioada asta a fost foarte dificilă pentru mine. Am terminat o carte, a trebuit să fac niște revizii. Cu mila lui Dumnezeu va apărea la o prestigioasă editură europeană, Braille, în septembrie, despre creștinismul timpuriu și maniera în care creștinii din acele prime secole priveau lumea. Despre lume este vorba și aici, însă lumea eclezială. O să vedeți că paginile prezentării mele PowerPoint sunt bilingve sau oferă un text bilingv. Am observat că momentan nu sunt vorbitori de limbă engleză în audiență, așa că o să încerc să continui în românește numai. Ce presupune slujirea în comunități multietnice? Pe undeva, sigur că aterizez într-o zonă oarecum diferită de cea pe care a discutat-o Părintele Profesor Ioniță. Sfinția sa ne-a introdus în, hai să le spunem, afacerile ortodoxiei internaționale. Eu mă voi apropia de această temă trecând prin ușa laterală, să zic așa, a altarului, nu prin ușile împărătești, vorbind în primul rând despre activitatea mea pastorală și încet ajungând la anumite chestiuni care, zic eu, sunt de interes și de altfel mă bucur că Părintele Profesor Ioniță deja a deschis anumite portițe pentru mine să discut. Pe scurt, ce vreau să ating în prezentarea aceasta? Câte ceva despre experiența mea pastorală, apoi provocările prin care am trecut. Mie îmi place cuvântul provocări, așa că titlul românesc al cărții sună foarte bine pentru mine. Apoi voi vorbi despre ortodoxia ca minoritate și Părintele Ioniță deja a atins această chestiune în anumite puncte fundamentale. Apoi un mic tur patristic, ca să îmi amintesc mie însumi cu ce mă ocup zilele astea. Vă voi face o mică introducere a scrisării către Diognet, un text timpuriu din secolul al II-lea, presupunem, nu se știe precis. Apoi, tema, care zic eu este mai delicată și mai dificil de abordat, ce înseamnă să predici și să slujești într-o comunitate de diaspora și manifestul meu este în favoarea folosirii limbii locului. Așadar, limbi vorbite, nu limbi străine. Și, sigur, câteva detalii mai degrabă venite din experiența mea în Australia. Așadar, trecând la prima parte a prezentării, câte ceva despre mine. Nu vorbesc despre activitatea mea academică, mă refer la activitatea mea poate la fel de lungă sau aproape la fel de lungă, vreo 22-23 de ani, ca persoană hirotonită. Am fost diacon timp de 5 ani la Biserica Domnița Bălașa în București, apoi preot 2 la Biserica Sfântul Vasile din Calea Victoriei, tot din București. În 2004, din motive care nu au nicio legătură cu activitatea mea pastorală, nu știu cum să-i spun, m-am hotărât să plec sau a trebuit să plec. Și am ajuns la Sydney, în Australia, unde am fost numit preot paroh al
Unea din cele, cred că erau două la vremea aceea, două parohii canonice românești sub Patriarhia Română. Eu am slujit la Biserica Sfânta Maria între 2004-2008. Apoi, din nou, din motive care sunt dificil de discutat pentru mine, dar le voi aborda imediat, am solicitat să fiu eliberat de sub jurisdicția canonică a Patriarhiei Române și am petrecut vreo 8 ani ca preot fără parohie în Arhiepiscopia Greacă a Australiei, Patriarhia Constantinopolului, între 2008-2017. Timp în care am lucrat cu normă întreagă la Colegiul Teologic Sfântul Andrei al Arhiepiscopiei Grecești, un colegiu care face parte, o instituție membră a unui consorțiu academic numit Sydney College of Divinity sau, dacă vreți, Colegiul Teologic al Sydneyului. Și acolo, printre alte lucruri, am fost și capelan pentru studenți, care este o activitate care implică mai mult decât slujirea la capelă împreună cu studenții, implică și o anumită activitate pastorală, iar în Australia pastoral înseamnă un fel de duhovnic bun la toate. Mama răniților, ca să zic așa. Între timp, pentru anumite servicii pe care le-am adus colegiului și Arhiepiscopiei Grecești, am fost hirotesit de protopresbiter în anul 2013 și apoi am revenit în 2017 sub jurisdicția Bisericii Ortodoxe Române, slujind și acum în Episcopia Ortodoxă Română a Australiei și Noii Zeelande, unde sunt preot paroh al unei mici biserici nou înființate în 2017. De asemenea, în 2018 am slujit un an de zile ca voluntar la Universitatea Macquarie din Sydney, în calitate de capelan ortodox. O să vedeți acolo pe partea de jos, dreapta a paginii, că îmi pun o întrebare. Care e problema? Și acum încerc să creionez problema sau dimensiunile dificultăților prin care am trecut. Aș putea spune că, pe lângă lucrurile pe care le cunoaștem din frecușurile colegiale și așa mai departe, nu e nimic problematic privind slujirea ca preot român în România. Nu am avut niciodată, cât am slujit în România, probleme de natură, hai să spunem, etnică sau culturală sau lingvistică. Eram un preot român, slujind într-o parohie românească, lucrurile veneau firesc, nu era nimic problematic în privința asta. De ce vă spun acest lucru, care poate să vă pară ridicol? Pentru că în momentul în care am ajuns în altă țară, unde ortodoxia este minoritară și unde, de fapt, românii sunt o minoritate infimă între ortodoxii care sunt prezenți aici, nu eram deloc pregătit. Deci vă spun sincer, nici munca mea pastorală în România, cât a fost jumătate de normă la diverse parohii, nici studiile prin care am trecut, munca mea la Facultatea de Teologie din București, nimic nu m-a pregătit pentru șocul pe care l-am experimentat, pe care l-am trăit la sosirea în Australia la sfârșitul anului 2004. Numesc asta o primă conștientizare. Da, că nu eram de fapt pregătit deloc pentru a sluji în hai să spunem, diaspora. Am slujit timp de 4 ani și jumătate, cum spuneam mai devreme, la parohia românească din
Croydon Park, o suburbie a orașului Sydney. Și pe lângă momente de mare satisfacție, realmente împliniri și duhovnicești și, hai să le spunem, concrete, materiale, am trecut și prin multe suferințe. Încă o dată spun, sigur că este foarte dificil să arăți cu degetul într-o parte, mai ales dacă ajungi și la o anumită maturitate duhovnicească, nu poți să spui că toată lumea îi devine și tu nu ești. În situația prin care am trecut acolo, m-am lovit de anumite probleme pe care realmente, la care nu mă așteptam. Românii de la acea parohie, sau spre a fi mai corect și în felul ăsta a confirma ceea ce la un moment dat a spus părintele profesor Ioniță, era o parohie de fapt multietnică. Parohia fusese înființată de români și greci din România, dar erau și familii de alt neam care participau acolo la slujbe. Cert este că m-am lovit de niște probleme de natură culturală și etnică. În România, încă o dată spun și cum deja ați auzit aici, n-ai cum să înțelegi probleme de felul ăsta trăind în România. Nici eu nu puteam să-mi imaginez dificultățile experimentate de cei pe care trebuia să-i păstoresc. N-am înțeles. Nu i-am înțeles. Am încercat, dar nu i-am înțeles și nici dumnealor nu cred că au făcut mare efort să mă înțeleagă pe mine. Pentru că în momentul în care am acceptat să merg la Sydney, a fost o propunere, eu n-am avut un dosar pus la Patriarhie așteptând ani de zile să plec în străinătate. Nu, mi s-a propus și am acceptat. Când am ajuns acolo, erau lucruri care dureau, suferințe, nevindecate. Părintele Ioniță a făcut referire la un moment dat de situația anterioară și care probabil încă mai există în anumite parohii românești din străinătate, cu cei vechi, cei noi și așa mai departe. Cam așa era situația la Sydney când am ajuns eu. Iar eu am picat realmente ca din lună pe un câmp minat. Nu mai vorbesc despre faptul că venind cu familia, cu soția și fetița, aveam propriile noastre probleme de înfruntat ca acomodare la o nouă societate. Problema era că trebuia să înfruntăm ostilitate. Cert este că multe din probleme pe care oamenii le aveau la parohia respectivă erau de natură culturală, să le spun, sau etnică. Încercau să-și protejeze românitatea, ceea ce nu-i deloc rău. Mai ales în condițiile de la Sydney, nu știu dacă știți, dar probabil că Australia și Sydney sunt cele mai văduvite din punctul de vedere al reprezentării românești. Da? Nu există nimic. Aveam un credincios la biserică, spunea, dacă n-ar fi Biserica Sfânta Maria, românii în Sydney n-ar avea nimic, nici măcar o bancă într-un parc pe care să stea. Nu există biblioteci românești, exista una într-un orășel de pe lângă Sydney, dar era foarte inaccesibilă. Cine se ducea la bibliotecă călătorind cu trenul nu știu câte ore. O situație foarte dificilă și am înțeles ce vreau oamenii, dar în același timp am sesizat că era ceva fundamental pe care îl descoperisem în România ca tânăr diacon și preot și care lipsea la parohia Sfânta Maria din Sydney. Nu aveam nicio conștiință ortodoxă reală. Nu interesa nimic din efervescența duhovnicească, efervescența spirituală pe care o cunoscusem în România după 89.
Ăsta a fost pentru mine șocul. Pe de-o parte, așteptările oamenilor erau de natură culturală și etnică și vroiau steagurile și fanfarele și așa mai departe și eu să fiu un bun român. Sigur că am rămas un bun român și o să ajung la chestia asta să vă spun de ce. Sau să vă dau dovada pentru care cred că sunt un bun român. Dar pe de altă parte, nu așteptau nimic din punct de vedere spiritual. Iar eu veneam dintr-un mediu, repet, efervescent, din punct de vedere creștin, duhovnicesc, aveam și eu dorința mea de a contribui cu ceva, nu doar ca român, ci în primul rând ca preot și duhovnic. Ăsta a fost un moment pentru mine de conștientizare, repet, poate un șoc ar trebui să-i spun, când de fapt ceea ce aveam eu de oferit nu le-a trebuit. Și chiar dacă pentru a-i dezmorți a trebuit să fac împreună cu familia lucruri pe care nu știu câți le-ar face la primele zile după emigrare, tot n-am fost buni. Da? Soția mea, care și-a găsit foarte repede, fiind chimistă, și-a găsit un serviciu foarte bun imediat, a renovat pur și simplu pe banii ei sala adiacentă a bisericii. Nimeni nu prețuiește. Era o bisericuță, exista bisericuța, dar îi lipseau multe. N-avea aer condiționat, n-avea sistem audio, sonor și așa mai departe. A trebuit renovat tavanul și așa mai departe. Am făcut o grămadă de lucruri practice, nici alea nu erau bune. Vă spun lucrurile astea, repet, pare trivial ce vă spun, venind mai ales după prezentarea magistrală a părintului profesor Ioniță. Dar astea sunt lucrurile pe care eu le-am trăit ca preot și emigrant la Sydney, Australia. Cert este că am mai avut și handicapul de a veni ca tânăr preot în urma celui care fondase biserica cu vreo 20 și poate 30 de ani înainte și care ieșise la pensie. Și care ieșise la pensie, dar nu ieșise la pensie, dacă înțelegeți ce vreau să spun. Așa că, date fiind presiunile locului, și repet, marea problemă pentru mine a fost că ceea ce aveam eu de oferit duhovnicește și creștinește nu era primit, m-am hotărât să plec. Dată fiind familiaritatea cu biserica greacă, prin faptul că munceam deja cu normă întreagă la Colegiul Teologic Grecesc, am ales să merg la Arhiepiscopia Greacă a Australiei. Am primit dezlegarea canonică de la noul episcop român pentru românii din Australia și Noua Zeelandă, Preasfințitul Mihail. Și am slujit sub Arhiepiscopia Greacă, cum am zis, vreo 8 ani de zile. Vreau să vă spun că din cauza șocului prin care am trecut la Biserica Sfânta Maria, nu am avut curaj să-mi asum responsabilitatea de a conduce o parohie de emigranți de atunci. Deci șocul a fost așa de mare și când mi-am dat seama de probleme pe care oamenii le aveau, am refuzat, mi s-a oferit, am refuzat să devin paroh la o biserică greacă, rămânând la dispoziția Arhiepiscopiei, care m-a trimis pe aici pe acolo unde aveau loc. Când pleca un preot în concediu, slujeam în locul său, sau dacă era bolnav, dar erau și multe parohii care nu își permiteau să aibă preot permanent și atunci eu mergeam să slujesc din când în când acolo. Însă, și aceasta este a doua conștientizare, am sesizat că, deși Biserica Ortodoxă Greacă în Australia este mult mai veche decât Biserica Română și deși în anumite parohii erau credincioși născuți la a treia generație în Australia, totuși era aceeași problemă fundamentală pe care am întâlnit-o la parohia Sfânta Maria, interes unilateral în chestiuni de natură etnică și culturală
identitatea elenă prevalând, iar chestiuni de natură realmente creștină și duhovnicească deveneau secundare. În felul ăsta am realizat că ceea ce am descoperit la Biserica Sfânta Maria nu era unic pentru acea parohie românească și că este de fapt un fenomen generalizat în Australia. Și pot să spun generalizat pentru că am întâlnit și preoți și credincioși de la diverse alte jurisdicții ortodoxe și am avut discuții cu ei și toată lumea trece prin aceleași dificultăți. Din cauza acestor dificultăți, cumva revenind la prezentarea părintelui profesor Ioniță, pot să spun că în Australia ortodoxii nu sunt în comuniune. Deci nu sunt în comuniune între ei și nu este vorba de Moscova și Constantinopol. E vorba de dimensiunea, să-i spun, la bază, la nivel parohial. Nu există nicio cooperare între parohii sârbești, românești, grecești, antiohiene și așa mai departe. E o situație foarte dificilă, care de fapt se întoarce împotriva noastră a tuturor, pentru că lipsa de solidaritate, de comuniune ortodoxă în Australia ne expune pe toți unor mari probleme și practic mulți etnici care altfel ar trebui să-și găsească locul în bisericile noastre, din cauza dificultăților și a lipsei de coeziune interortodoxă, aleg să meargă la biserici de alte confesiuni. Da? Deci abandonează ortodoxia. Altfel spus, chestiunile astea de natură culturală și etnică nu sunt lipsite de consecințe ecleziale, nu sunt lipsite de consecințe spirituale. Aceeași situație am întâlnit apoi timp de un an de zile cât am fost voluntar, capelan voluntar la Universitatea Macquarie, unde m-am oferit să încerc să fac ceva pentru studenții ortodoxi, fără să impun cuiva să respecte jurisdicția canonică a Bisericii Române și așa mai departe. Pur și simplu mi-am oferit serviciile către ei. Vreau să spun că am lucrat mult mai bine cu capelanii altor biserici, altor confesiuni, decât am lucrat cu studenții ortodoxi. Așa că după un an de zile de eforturi inutile, am renunțat. Momentan, din 2017, slujesc la o biserică multietnică de limbă engleză. Când am revenit la Biserica Ortodoxă Română, Preasfințitul Mihail mi-a dat binecuvântarea să organizez o parohie nouă, ceea ce am încercat și în continuare încerc să fac. Preasfinția sa are mare răbdare și nădejde. Pentru că eu sunt puțin dezarmat și descurajat de răspuns, zice, stai tu liniștit că de obicei le ia cam 7 ani până se dumiresc că există o biserică într-un anumit loc. Preasfinția sa are o vedere mai largă asupra situației în Australia și Noua Zeelandă. Ce este interesant în privința acestei bisericuțe, nu avem clădire proprie, suntem găzduiți pe gratis, foarte generos de o biserică mică wesleyană, metodistă, dar de la bun început, bisericuța noastră a început ca o comunitate multietnică. Printre fondatorii acestei parohii erau greci, ruși, nu doar români.
Între timp, dinamica socială a micii noastre bisericuțe s-a tot schimbat. Momentan sunt mai mult libanezi antiohieni decât români care vin la slujbă, iar românii din zonă, și știu că sunt români care nu sunt la o distanță așa de mare pentru Sydney, unde, de exemplu, soția mea merge în fiecare zi până la muncă, conduce o oră și ceva. La fel și la întoarcere. Dar astea sunt distanțele în Australia. Sunt o mulțime de români într-o suburbie foarte urbanizată și fistichie, nu departe de unde slujim noi, la vreo 20 de minute, jumătate de oră, nu vine nimeni. Și știu că sunt mulți români și nu au altă biserică românească în zonă sau biserică cu preot român. E adevărat că poate pentru unii dintre ei faptul că slujesc în engleză e o problemă, mai ales că, așa cum spuneam mai devreme, pentru mulți români din Australia, biserica este un loc unde practic ei se duc pentru alte motive decât pentru evlavie. Însă și aici este vorba de o inconsecvență, pentru că atâta vreme cât am slujit la Sfânta Maria, tot veneau și mi se plângeau că odraslele dumnealor, copii născuți în Australia, nu știu românește și că nu vin la biserică pentru că la biserică totul e românește. Acum, ca preot român, le-am oferit șansa copiilor dumnealor născuți aici și naturalizați de a auzi slujba ortodoxă în limba engleză, chiar dacă slujba așa cum o fac și predicile pe care le rostesc fac referire la realitățile românești din când în când, tot nu-i bine. Astea sunt problemele mele. Când slujesc în românește, se plâng că nu e engleză. Când slujesc în engleză, nu vin pentru că nu sunt eu bun român. Acum, vă spuneam mai devreme că am și o dovadă că sunt bun român. Faptul că am părăsit Arhiepiscopia Greacă a Australiei vine din faptul că sunt român. Și unul din motivele pentru care nu m-au iubit este că eram român și că am rămas român. Probleme de adaptare, probleme de preot român în diaspora. Trecem la următorul punct. Problemele pe care am trecut eu, ca să lărgim puțin spectrul discuției, nu sunt deloc unice și nu sunt deloc limitate la o parohie sau alta. Ortodoxia ca minoritate într-o țară ca Australia este o realitate cu totul diferită de ce se întâmplă în România și ce poate experimenta, să-i spunem, un preot ortodox într-o parohie oarecare din România. Grupurile de ortodoxi care trăiesc în alte țări trec prin dificultăți și experimentează provocări pe care românii sau credincioșii români din România nu le pot înțelege. Vorbind despre Australia. Australia se laudă că este una din cele mai seculare țări din lume. Ce înseamnă asta? Înseamnă că, hai să spunem în general, religia nu este favorizată și mai înseamnă faptul că la nivel foarte practic, concret, foarte mulți locuitori ai țării sunt aproape lipsiți de interes în cele spirituale sau mai larg religios, chestiuni de natură religioasă. Cum spunea și Părintele Profesor Ioniță,
Trebuie să înțelegem însă că în multe din parohiile minoritarilor ortodoxi din diaspora, inclusiv în România, există două tipuri de credincioși. Nu sunt numai credincioșii diasporei, în cazul nostru românii ortodoxi din Sydney sau din Australia sau din altă țară, e vorba și de localnici convertiți. Și nu numai în parohia mea, în alte parohii există un anumit număr, mai mic sau mai mare, de credincioși australieni care fie n-au avut o credință înainte și s-au convertit la ortodoxie, fie au fost credincioși unei alte biserici și au preferat să devină ortodoxi. Ce vă pot spune este că asemenea cazuri sunt foarte puține între parohiile românești din Australia. Sunt mai mulți convertiți australieni și de alte nații, inclusiv asiatici, în parohiile rușilor și ale antiohienilor, tocmai pentru că în parohiile respective limba slujirii și limba pastorației este limba comună, limba engleză. În cadrul bisericilor românești din Australia, limba engleză este mai puțin folosită, probabil și pentru faptul că preoții nu sunt născuți, crescuți în Australia, vin toți din România, asta poate fi un motiv. Însă, probabil că motivul important pentru care nu suntem așa de eficienți și activi în plan misionar în Australia vine și din mentalitatea pe care o avem, că biserica este apărătoarea valorilor etnice și culturale românești. Cum am mai spus, ăsta este un lucru care nu poate fi înțeles la măsura corespunzătoare pentru orice credincios care trăiește în România. Este o problemă reală pentru cei care trăiesc în străinătate și nu trebuie să ne mire faptul că majoritatea românilor ortodoxi care vin la biserică sau mai vin și la biserică, vin acolo mai mult pentru ideea de a-și cultiva românitatea. Deci asta este convingerea mea. Pot să vă spun de asemenea, și știu că același lucru se petrece și în alte biserici românești din Australia, numărul credincioșilor este din ce în ce mai mic. Asta înseamnă că valul celor care veneau la biserică fiind interesați de menținerea tradiției românești se sparge la țărm deja. Foarte puțini credincioși mai vin la biserică. Deci asta este o realitate. Nu e vorba doar de parohia mea, care este și cea mai recent înființată. Însă, dat fiind dinamica parohiilor românești în Australia, să vorbim doar despre ceea ce știu concret, pe lângă emigranți, vă spuneam, există și localnici convertiți. Problemele lor sunt diferite. Emigranții ortodoxi, în cazul nostru români, tind să constituie enclave etnolingvistice. Asta sigur că împiedică integrarea lor în societățile care îi găzduiesc, în cazul nostru societatea australiană, însă pe undeva îi ajută pe cei care mai participă la asemenea activități să-și mențină identitatea românească. Însă este limpede că aspirația și pretenția credincioșilor în cauză de a continua tradiției românești nu este o întreprindere lipsită de dificultăți, de probleme. Pe de o parte, par ciudați în țara gazdă și cam așa se întâmplă cu ortodoxii în Australia, mai ales, repet, că suntem și foarte puțini, nu ca în America de Nord.
Și în același timp am sesizat pe cont propriu, dar și din istorisirile altora, că indiferent cât ar încerca românii din străinătate să-și păstreze românitatea, nu sunt considerați români adevărați de cei de acasă. Deci asta este o altă realitate tristă de care trebuie să ținem seama. Deci, indiferent ce se întâmplă în parohiile din diaspora, cât de mult ar vrea să mențină parohiile respective tradițiile românești, există o chestiune de percepție, o problemă de percepție când se întorc acasă. Pe de altă parte, convertiții locali, deci australieni în cazul nostru, deveniți ortodoxi, cum spunea și părintele profesor Ioniță mai devreme, doresc să aibă propria lor cultură și limbă, acceptate ca forme legitime de comunicare mesajului ortodox. Și atunci, dinamica e din ce în ce mai complexă în parohiile unde există un număr semnificativ de convertiți, tendința fiind de a înlocui diversele limbi etnice ale grupurilor inițiale cu limba vorbită de toți, în cazul nostru engleza. Ce vă pot spune iarăși este că bisericile ortodoxe din Australia, care au îmbrățișat cultura locală, au avut și au în continuare un succes misionar mai mare decât bisericile care țin mai mult la tradițiile lor culturale, etnice, lingvistice. Sigur că, dintr-un punct de vedere ăsta, pare un lucru supărător faptul că cei care folosesc engleza mai mult sau total au mai mult succes. Ne gândim la ei ca și când sunt unii care și-au trădat propriile rădăcini. Da. Pe de altă parte, trebuie să ne și gândim la faptul că multe din familiile ortodoxilor veniți aici de ceva vreme, sunt la a doua sau a treia generație, au nevoie de rugăciune și de predică în limba pe care o vorbesc. Iar limba pe care o vorbesc aici este engleza. Deci, vă spun, sunt chestiuni foarte diferite față de pastorația pe care o întreprindem în România. Ce-i de făcut? Cum să trecem prin dificultățile astea? Există ceva îndrumare în tradiția bisericii? Și din punctul de vedere al specializării mele în literatura patristică, în operele Sfinților Părinți, am ales un text din secolul al II-lea, repet, se presupune, nu știm precis cine l-a scris, nici unde a fost scris, nici timpul în care a fost scris, însă este un text care mie mi este foarte drag, scrisoarea către Diognet. Am ales două pasaje scurte din capitolul al 5-lea al scrisorii, care, cred eu, se potrivesc de minune problematicii pe care o abordăm aici, a fi creștin ortodox, a fi creștin ortodox român în străinătate. Iată ce spune autorul anonim. Deși trăiesc în chiar țările lor, ei, creștinii, sunt ca niște străini. Ca cetățeni participă la toate ale cetății, dar experimentează totul ca străini. Orice țară străină este a lor și propria lor țară le este străină. Este o viziune paradoxală. Știu că părintele profesor Ioan Ică Junior s-a ocupat de scrisoarea asta într-un capitol publicat într-o carte mai la începutul anilor 2000. A vorbit despre dimensiunea paradoxală a acestei experiențe creștine descrisă de scrisoarea către Diognet, creștinii apărând ca răstigniți, crucificați între cele două dimensiuni, să le spunem orizontală și verticală, pe de o parte orizontala localizărilor, pe de altă parte verticala
identității lor creștine. Sunt tensiuni, sunt dificultăți, însă autorul epistolei către Diognet, scrisorii către Diognet, tinde să nu-i menajeze pe creștini, să arate că ăsta este destinul lor de a fi străini indiferent unde sunt. Vreau să vă spun personal că mie mi-a folosit foarte mult primul pasaj. În efortul de a îmi găsi locul ca emigrant în Australia. Eu mă simt ca un străin aici, după cum sunt ajutat să mă simt ca un străin și în România, de iubirea frățească, slavă Domnului pentru Alba Iulia, unde nu sunt socotit un străin. Celălalt pasaj, tot din capitolul al 5-lea al scrisorii, creștinii nu diferă de restul oamenilor, de vecinii lor, în privința locului, a limbii și a obiceiurilor. Pentru mine ăsta este un îndrumător pastoral perfect pentru ceea ce vă spuneam mai devreme, pentru dificultățile prin care am trecut și prin care mai trec și alții. Creștinul ortodox român în Australia, cred eu, nu trebuie să cultive diferența, trebuie să-și manifeste diferența prin familiarizare cu contextul și prin familiaritate cu vecinul, cu vecinii, indiferent cine sunt ei. Trebuie să devină ospitalier în același timp. Vă spuneam mai devreme că tendința legitimă de a transforma parohiile românești în enclave etnolingvistice trebuie înțeleasă și pe undeva cultivată, pentru că oamenii au nevoie de ceva. Și în continuare, citându-l pe fostul meu parohian, la Sydney, cu excepția celor 2-3 biserici care există, românii tot n-au nici măcar o bancă în parc unde să stea să zică că e loc românesc. Deci, din punctul ăsta de vedere, trebuie să înțelegem tendința de a transforma biserica într-un loc în care se manifestă și este cultivată identitatea lor etnoculturală și lingvistică. Dar pe de altă parte, ei nu sunt doar emigranți naturalizați într-o țară străină, ei sunt în același timp misionari creștini. Cum pot să predice și cum pot să îi ajute pe alții să înțeleagă bogăția înțelepciunii, a tradiției, a iubirii românești, a omeniei românești, dacă limba pe care o vorbim este numai limba noastră națională. Trebuie să învățăm să le vorbim celorlalți pe limba pe care eu o înțeleg. Și nota mea la cele de mai sus, se pare că trebuie să distingem între identitatea credinței și identitatea etnică și să acordăm credinței prioritate, așa cum spune autorul epistolei către Diognet. Și dacă această distinție este puțin importantă acolo unde ortodoxii sunt majoritari, ca în România, nu-i tot așa acolo unde ei sunt minoritari. Asta mă conduce la următorul punct al prezentării în privința limbilor. Voi trece foarte repede prin acest traseu istoric, lucrurile sunt cunoscute. Știm foarte bine că biserica s-a născut în mediul iudaic și că prima limbă a bisericii creștine a fost aramaica. Limba sau dialectul evreiesc vorbit pe vremea Mântuitorului la Ierusalim, Palestina și alte locuri. Da? Însă în momentul în care biserica a început să fie populată și de neamuri, cum citim în Noul Testament în limba română, de la aramaică s-a ajuns încet la folosirea dialectului comun atunci, engleza antichității, Chini dialectos, da? Era greaca alexandrină, vorbită popular în mai tot bazinul Mării Mediterane. Dar, de asemenea, încet, limba creștinismului a devenit multele limbi ale creștinismului, fiecare neam având datoria, nu-i așa,
de a predica Evanghelia în limba respectivă sau în limbile respective. Așa se face că de la o diversitate de limbi creștine, ca să le spun așa, în Antichitatea târzie și în Evul Mediu timpuriu, ajungem încet, în secolul al IX-lea la Constantinopol, la un moment de criză. Este criza limbilor sacre. Era vorba de misionarii greci care ajunseseră la slavi, Sfinții Chiril și Metodiu. Multe voci conservatoare din Constantinopol le interziceau să traducă liturghia și Evanghelia în slavonă, spunându-li celor doi că trebuie să învețe pe slavi grecește. Și că Evanghelia nu poate fi predicată decât fie în greaca Noului Testament, fie în latină sau în ebraică. A fost un sinod la Constantinopol pe vremea patriarhului Sfânt Fotie și după cum știm, sinodul respectiv a declarat că nu există nicio limbă sacră și că Evanghelia trebuie predicată în limba poporului respectiv. Așa încât Sfinții Chiril și Metodiu s-au întors la slavi, au învățat slavonă, au predicat în slavonă și le-au tradus slavilor liturghia și Biblia în slavonă. Acum, același lucru s-a petrecut încet, documentele ne lipsesc și în România. Știm foarte bine că deja prin secolul al XV-lea erau manuscrise în limba română, începuse traducerea liturghiei, a cărților de slujbă și chiar a diverselor părți ale Sfintei Scripturi și este o mișcare, un fenomen legitim. Vrem să-L slăvim pe Dumnezeu în limba noastră. Care e concluzia logică a acestui traseu istoric, așa schițat? După cum predicăm și ne rugăm în română în România, parohiile românești ortodoxe din străinătate ar trebui să predice, să se roage în limbile țărilor unde locuiesc. Sigur că aș putea fi criticat pentru ceea ce spun acum, dar gândiți-vă încă o dată. Datoria noastră este dublă. Pe de o parte este de a cultiva identitatea românească a românilor din străinătate și vă vorbesc ca unul care am suferit pentru că sunt român în Australia. Da? Dar pe de altă parte, parohiile ortodoxe românești din străinătate trebuie să îi facă și pe alții să iubească ortodoxia românească. Cum poate să facă asta fără să vorbească în limbile populațiilor cu care conviețuiesc? Ce ne învață toate aceste lucruri? Și este întrebarea finală a prezentării mele. Ce înseamnă să slujești într-o comunitate multietnică? Și vă vorbesc de pe poziția unuia care slujește într-o comunitate multietnică, în care românii sunt de fapt o minoritate. Majoritatea sunt, cum am spus, libanezi, antiohieni, mai apar din când în când și greci, foarte rar mai apar și alții. Chiar un armean convertit la ortodoxia de nuanța noastră și așa mai departe. Cred că, indiferent de cât de mult au nevoie de menținerea identităților culturale, etnice și lingvistice, emigranții nu trebuie să transforme biserica într-un club etnic. Sigur că e foarte dificil atunci când nu există altceva. Nu există centre culturale. Statul român, de exemplu, nu face mare lucru să mențină tradiția românească și așa mai departe. Și atunci biserica, sigur că rămâne singurul loc unde românii se pot întâlni. Da? Însă cred că trebuie să înțelegem că biserica există pentru altceva și că biserica trebuie să fie o misionară a ortodoxiei, indiferent unde se află. Am zis acolo, puteți citi, trebuie să devină misionar ai ortodoxiei, nu al valorilor etnice. Poate că ar trebui să relativizez puțin ultima afirmație. Sigur că vorbim și de valori etnice și în predicile mele de multe ori le traduc
în engleză proverbe românești, care mie îmi sunt ca aerul. Niște proverbe care practic îmi asigură repere duhovnicești, nu doar etnice, pentru a naviga apele vieții. Deci poți să fii român și fără să transformi biserica română din Sydney sau de oriunde în străinătate într-un club etnic. Și cred că trebuie să ne descoperim această vocație de misionari. Părerea mea. Cred și am sesizat mai devreme în legătură cu absenteismul din bisericile românești din Australia, cred că nu este util să continuăm la nesfârșit, invariabil, tradiția slujirii liturghiei în limba română. Spunea părintele profesor Ioniță mai devreme, se pot face tot felul de combinații. Poți folosi mai multe limbi, poți folosi engleză și română, de exemplu. Majoritatea parohiilor grecești din Australia, de exemplu, sunt bilingve, folosesc greaca liturgică și engleza în slujbe și în predică. Cred însă că dificultățile prin care românii din Australia trec, sau Biserica Ortodoxă Română din Australia trece, impune o anumită schimbare de strategie la nivel parohial, preoții făcând ceva mai mult loc slujirii în limba engleză, care este cunoscută și de copiii românilor născuți aici. Da? Să fie totuși liturghia în mai multe limbi soluția. Am avut ocazia în peregrinările mele să întâlnesc parohii în care se face liturghia în vreo 4 sau 5 limbi. Pentru că așa s-a considerat, dată fiind componența multietnică a comunității, fiecare să-și audă câte ceva bucăți din liturghie în limba familiară. Personal nu prea sunt de acord cu asta. Când auzi bulgărește în timpul slujbei tale în română, deja i-ai pierdut pe români. Când bulgarii aud sârbește, i-ai pierdut pe bulgari și așa mai departe. Cred că soluția este totuși de a identifica dialectul comun. Care e chini-dialectos în țara respectivă și a folosi cât mai mult posibil în slujire și în pastorație, acolo unde este cazul, limba vorbită. Utilizarea mai multor limbi în slujbă, din punctul meu de vedere, înseamnă că ceea ce contează pentru noi este tot identitatea etnică, nu etosul ortodox. Astea au fost mai degrabă niște gânduri care reflectă preocupările mele și probleme pe care le-am sesizat în slujirea mea pastorală. Nu pretind să dau nimănui lecții sau să ofer soluții. Încerc doar să formulez anumite probleme care vin, repet, din experiență, nu din cugetările unuia care iubește bibliotecile și cărțile. Acum, pentru cei care sunt interesați, am și scris câte ceva despre situația ortodoxilor din Australia. Sunt două mici piese. Capitolul Orthodox va apărea spre sfârșitul anului acesta într-un volum masiv, Christianity in Oceania, creștinismul în Oceania. Face parte dintr-o serie prestigioasă a să spunem, o serie de manuale privind creștinismul la scară globală și un articol pe care l-am publicat în 2018, venind dintr-o perspectivă ecumenistă, ce am putea noi, ortodoxi, să înțelegem din maniera în care luteranii și romano-catolicii cooperează la nivel local și internațional. Și cam asta este ce am avut de spus, mulțumindu-vă încă o dată pentru invitație și pentru răbdare.
Părinte profesor, mulțumim și noi. Abordarea aceasta este interesantă. Domnul Pavaluca, o să lăsăm întrebările la sfârșitul sesiunii. Programul ne... Nu știu cine a ridicat mâna, cred că dumneavoastră. Aplaude, mulțumim. Mulțumim. Asta era, am crezut că e mâna pentru... Programul este până la ora 2. Îi mulțumim părintelui profesor pentru această atitudine de a trata problema diasporei dintr-o perspectivă concretă a pastorației. Acum, 4 aspecte de la Părintele Brie, așa încă de la Geneva, făceau cursurile preoții noștri în România, cursuri de îndrumări misionare după misiologia Părintelui Brie de la Geneva, și acolo spunea că evangelizare, mărturie, pastorație este un aspect important al misiunii. Ține de aspectul adintra, e adevărat, al misiunii bisericii, dar până la urmă asta este și cred că, părinte profesor, realitatea tristă uneori, că asta este, misiunea totdeauna în diaspora este grea și crucea mai greu de purtat, asta o știm și noi, și perindând doar la comunitățile noastre românești din Italia, Franța, Germania, de cum dincolo în emisfera sudică. Sperăm să ajungem acolo, să vedem ca profesori de misiune și noi de aici ce înseamnă o adevărată slujire acolo. Am avut și invitația preasfințitului Mihail, care, ne-a fost și coleg la facultate și ne-a invitat pe câțiva profesori de misiune, nu numai la o conferință, dar să vedem exact cum și cât de grea este misiunea într-o astfel de zonă. Poate ajută Dumnezeu să ne vedem și să ne împărtășim din teoria prelegerii Sfinției voastre la concretul misiunii într-o comunitate, într-o parohie multietnică. Vă mulțumim și vă dorim succes în munca pe care o depuneți acolo. Și eu vă mulțumesc mult. Acum, conform programului, deși ține până la 2, o să urmez eu la